Tace că suntem în ultima zi. Ne simțim ca în prima. Ați ascuns aici, că greu v-am găsit. Bună ziua! Familia George, bine am nimerit. Bine. Ce faceți? Ne așteptați mult? Da? De luni vă mai puțin. Oi, dar bine că am ajuns sâmbătă, de luni. Bine că ați ajuns, am obosit, ce... Nu, ce mai Un pic, așa. Un pic. Aia, nu? Nu, dacă Să vrei de ceva... seară gătăm! Ai văzut cum se pricepe? Toată viața am fost lemnar. Bă, bun, Nu fac mare brânză. Dați-mă altceva, că dă încolo de treabă. Scule bătrâni. Scule bătrâne. Stai liniștită. Da, mă. Asta mașinărie bună, mă. Mai strânge câteva pansule. Hai să strânge. Știu că voi sunteți hărnicuță. Nu le lăsăm în soare. De la toate familiile ați fost hapi și să M-am așteptat. Ce frumos e, mă! Am luat în considerare că fecele astea au să mărițe pe aici, că am un fișur aici aproape. Deja ne-au găsit. Câte le-am cules, să le și desfaci. Trebuie, dară. No, până avem o regiune Pireu, așa de ajuns. Avem că suntem familie mare, mai 4 persoane. Hai, Anca, că nu ești la socră încă. Nici nu o să știu. Ne tot învățat, dar să vă învăț și eu ceva, ca să meargă bine cuțitul la scuțit de cartofi, să învățăm să-l ascuțăm așa de fundul farfurie. Așa, și de tot capătul. Ce mai învățăm și noi de la cine, nu tineri de la bătrâni. Învață și Da, bătrânii de la bă, cine. și bine mere. Așa, da. Ce fac? Eu acasă direct în făină și apoi în ou. Să lipește mai bine făina. Să pierde suculența. Dacă se face cam așa, pierde ușuruțel. Opa. E mult să ceea. Dau examenul. Ce doamne mânși acolo? Pansule, murace. Fasule murace. Da, n-ai mai auzit? Nu. Și bune? Da. Păi, eu ce Gustă cred? să vezi. Nu, hai la fasole murace. E bun, mă? E bun? Hai dă-mă și la altul, nu și egoist. Hai că e ultima zi și am gătat. Da, dar trebuie să facem o baie, mai ales că e sâmbătă, trebuie să mirosim bine. Da? Ca pe merem în sat. Merem în sat, la Hai, întâlnire. Hai. Ce șerbinci!